Fiind derulat în cadrul unui consorțiu extins cu 13 parteneri din 8 țări, asociația noastră, Asociația Națională a Bibliotecarilor și Bibliotecilor Publice din România, este unul dintre partenerii implicați în acest consorțiu transnațional. Iar nouă, ca Asociație Profesională de Biblioteci, ne-a revenit responsabilitatea organizării acestui workshop. De ce este importantă această întâlnire? Vă spun așa foarte inteligibil, sper eu. Este un proiect de tehnologie foarte complex, dacă ne gândim la soluțiile din spate, la care lucrează colegii mei tehnici din consorțiul SHIFT. Dar eu am să încerc să rezum câteva cuvinte foarte simple despre ce este vorba în proiect. Noi ne ocupăm cu bibliotecile. Avem parteneri din domeniul muzeelor și o serie de parteneri din mai multe țări europene și respectiv un partener asociat din Marea Britanie, care se ocupă cu dezvoltarea unor soluții tehnologice avansate, bazate pe ultimele tehnologii disponibile, respectiv inteligența artificială, spus așa în linii mari, sunt foarte diferențiate soluțiile. Iar aceste soluții sunt menite să accesibilizeze colecțiile bibliotecilor și respectiv ale muzeelor pentru grupurile vulnerabile. În felul acesta ne propunem să vă creăm dumneavoastră anumite facilități care să vă împrietenească mai ușor și mai repede cu serviciile de bibliotecă și respectiv de muzeu și să veniți cu mai multă lejeritate și cu mai multă bucurie să vizitați colecțiile bibliotecilor și muzeelor. Și interes, absolut. Daniela, o să întreb și cu dumneavoastră, te rog, dacă eu am rugat pe Nicolae, te rog. Și, cum spuneam, este, în cadrul consorțiului am adunat expertiză foarte diversă din mai multe țări, spuneam din 13 țări, și vrem să punem împreună ce avem noi mai bun de oferit pentru aceste grupuri vulnerabile. Concentrarea noastră va fi special pe persoanele cu deficiențe de auz, cu deficiențe de vedere, cu probleme locomotorii, dar și persoane aparținând, să spun așa, spectrului autist. Încercăm prin aceste întâlniri, cum este și acest workshop, să intrăm în dialog dumneavoastră și să aflăm cum v-ar ajuta mai bine aceste soluții. De ce aveți nevoie? Noi ne-am gândit la anumite lucruri. Am început dezvoltarea împreună cu partenerii tehnici, bazându-ne și pe experiența noastră profesională din rețeaua de biblioteci din România și respectiv rețeaua muzeelor din Balcani și respectiv avem parteneri Muzeul de Stat din Berlin și Muzeul Medicinei din Ungaria, din Budapest. Acestea fiind spuse, să vă spun un pic cum se va desfășura workshop-ul. În primul rând vă voi spune câteva lucruri ca să înțelegeți contextul, cu ce se mănâncă proiectul, da? Cum ne poate aduce beneficii această inițiativă de proiect. Și după aceea vă spuneam, vom un adaptor. Să vedem ce de făcut. Niciun zbog ăsta, dar nu are port de scape. Nu, dar nu trebuie. Trebuie să mai mult rendiment. Asta nu are rendiment. Păi și... Păi, mă rog, așa. Ce e? Conexiune de adaptor și practic un singur cablu. Și aveți?
Vă mulțumesc mult. Vă spuneam că ulterior vom discuta liber cu dumneavoastră să vedem ce ne place, ce ne folosește, ce trebuie îmbunătățit, care ar fi opțiunile dumneavoastră dacă ați avea această oportunitate de a vorbi direct cu tehnicieni. Practic, eu și colega mea, Ștefania, deci Ioana, Ștefania. Da? Suntem aici să decodificăm experiența noastră cu tehnologia într-un limbaj foarte accesibil, ca să nu vorbim despre navete spațiale, pentru că este foarte complex și foarte greu de pătruns așa și de înțeles. Și atunci noi vă explicăm în cuvinte foarte simple despre ce este vorba. Pe scurt, de exemplu, ANDPR, da? ANDPR fiind asociația pe care o reprezint eu și colega mea, care este găzduită aici în Biblioteca Națională, are o colecție mare de povești digitale. Știți ce sunt acelea povești digitale? Știe cineva ce sunt Poveștile digitale? Nu. Atunci este momentul să Poveștile digitale sunt niște mici filmulețe de 2 până la 8 minuțele în care autorul, care este un om obișnuit, nu este un artist sau o personalitate sau un actor, este un om obișnuit care pe baza unui script, a unui narativ, expune public o întâmplare, o experiență, un eveniment fericit, o, știu eu, călătorie exploratorie, ce are ceva de împărtășit pentru restul oamenilor. Această poveste digitală are scop atât educativ cât și cultural, învățăm lucruri din aceste povești digitale. Sunt similare oarecum cu cărțile audio? Da, numai că sunt de mici dimensiuni și sunt în format video. Deci avem așa, text, sunet, imagini, efecte, avem tranziții, avem tot felul de se apropie, care se îndepărtează, avem perspective, avem ca la un film profesionist. Da? Okay. Filmulețul acesta, și spunem noi poveste digitală, se pretează la a fi subtitrat, dublat în altă limbă, deci o voce suprapusă peste altă voce, sau, ce face proiectul nostru, transpune limba inițială, limba, de exemplu, eu am făcut o poveste digitală în limba română, dar povestea mea nu poate ajunge decât la urechile copiilor și tinerilor români, care înțeleg română, altfel ea devine inutilă, da? Proiectul nostru vine și cu instrumentele date de tehnologie reușește să producă o voce cu inflexiunile vocii naratorului, dar care poate fi în altă limbă, cum ar fi în engleză, în sârbă, în maghiară, în orice altă limbă. Cum? În orice altă limbă. Exact, da. De ce ne ajută pe noi lucrul ăsta? Odată avem subtitrare și putem avea contact vizual cu scrisul dacă noi nu suntem auzitori, da? Sau suntem slab auzitori. Pe de altă parte, cei care nu văd au deficiență de vedere, aud și aud în limba proprie. Până aici m-am făcut înțeles? Mi se pare util? Da, este. Și acum vă spuneam că ăsta e un exemplu, ca să înțelegeți cât de utilă poate fi tehnologia, să ne facă viața mai ușoară și mai frumoasă, da? Ăsta e un instrument, dar eu am să vă povestesc despre o suită întreagă de instrumente care ne pot face viața mai ușoară. Da?
dincolo de dizabilitatea pe care o are fiecare individ, reușim să avem acces la această colecție de povești digitale. Dar nu ne referim doar la povești digitale, ne referim la orice element de cunoaștere culturală din colecțiile bibliotecilor sau muzeelor. Deci vă spuneam că acesta este titlul proiectului nostru, se cheamă Metamorphosis of Cultural Heritage into Augmented Hypermedia Assets for Enhanced Accessibility and Inclusion. Vă spuneam că voi sunteți actorii principali în această inițiativă de proiect. Vă spuneam că încercăm să aducem elementele de patrimoniu cultural mai aproape de utilizatorii noștri și în mod specific mai aproape de utilizatorii cu anumite nevoi speciale, să spun, dizabilități. Vă spuneam că este un parteneriat format din 13 organizații din 8 țări și că soluțiile pe care le avem acum în dezvoltare se bazează în principal pe inteligența artificială și pe tehnologii moderne. De ce am ajuns noi la implementarea acestui proiect? Am observat cât de slab reprezentați sunt utilizatorii cu această paletă de nevoi speciale din perspectiva utilizatorilor de servicii de bibliotecă și muzeu. Și atunci am considerat că în felul acesta putem să facem nu numai un proiect frumos și conceptual și inovator, ci și un proiect foarte util și cu adevărat fezabil și implementabil în viața reală, care să aibă niște beneficii concrete pentru grupurile țintă pe care le vizăm noi. Practic, ne dorim, noi și partenerii noștri, să creăm o experiență de utilizator îmbunătățită, în special pentru persoanele cu nevoi speciale. Și ce folosim în acest scop? Folosim instrumente și, să le spunem așa, soluții tehnologice bazate pe sinteza afectivă a vorbirii, adică voce modulată în mod artificial, care să păstreze modulațiile și gradul de empatie pe care îl simți atunci când îți vorbește un individ, un om, nu un robot, deci nu să fie o voce sintetică din aceea robotică supărătoare, ci să fie o voce care să se apropie foarte mult de vocea unui om și a unui narator, da? Un narator agreabil. Să veniți lângă mine, dacă vă luați capul și așa vă văd mai bine. Ok. Revenind la responsabilitatea asociației noastre, vă spuneam asociație de biblioteci, noi avem rolul, pe lângă responsabilități de comunicare și de conectare cu publicurile țintă, avem rolul de a testa nevoile utilizatorilor cu anumite particularități în utilizarea conținutului virtual, respectiv grupurile vulnerabile. Pe baza nevoilor identificate, că noi am derulat deja o serie de instrumente de sondare a interesului acestor grupuri vulnerabile pentru obiectivele și respectiv pentru produsele care vor rezulta din cercetarea proiectului nostru. Deci, în urma evaluării colectării acestor nevoi, colegii partenerii tehnici au propus niște instrumente și ca să înțelegeți
utilitatea acestor soluții tehnologice avansate, vă dau câteva exemple, de exemplu, statuile, picturile sau cărțile vechi, din colecțiile bibliotecilor și, de exemplu aici, statuile, picturile, cărțile vechi din colecțiile bibliotecilor și respectiv ale muzeelor, vor fi aduse mai aproape de utilizatorii cu nevoi speciale. Și vă și arătăm cum. Noi vom implica 10 biblioteci membre care vor testa acest model pe care îl propune proiectul SHIFT. Să vedem, am fost în spiritul cerințelor pe care le-am colectat, soluțiile noastre răspund așa cum le-am propus nevoilor utilizatorilor, există beneficii reale ale soluțiilor pe care le propunem pentru grupurile vulnerabile. Interesul nostru este să vă câștigăm pe dumneavoastră ca utilizatori permanenți ai serviciilor de bibliotecă și muzeu. Iar dizabilitatea să nu mai fie o barieră, un blocaj. Da? Ok. Ca să vin și mai concret, în planul și mai concret, ca să mă înțelegeți și mai bine. O să vă dau câteva exemple de capabilități ale proiectului. De exemplu, partenerii tehnici au instrumentele pentru a îmbunătăți o fotografie, spre exemplu, cu suportul tehnologiei, făcând-o animată, îmbunătățind experiența de vizualizare a unei imagini. Aceasta poate fi o pictură, o carte poștală, o copertă de carte veche, iar aceasta poate fi animată. Și am să rog pe colega mea, Ștefania, să vă fac, o să alternăm prezentare cu soluții tehnologice descrise mai concret, așa, ca să nu obosiți foarte tare. Și oricum să mă faceți atentă când vorbesc prea repede sau a zice cu focul. Ok. Când mă refer la animarea sugestivă a unor te rog pe merge pe proiecție mare ca să iasă la mare. Așa. Când mă refer la animarea unei fotografii, da? Vedeți, este o imagine, nu mai vedem de bine. Așa. O fotografie dintr-o pădure. Cine a fost într-o pădure în ultimul an? O mână sus? Mâna sus! Eu am fost? Eu am fost. Ok, deci cel mai probabil, toată lumea a fost. Cel mai probabil toată lumea a văzut o pădure în ceas de toamnă, să zic așa. Care arată cam așa. Care arată cam așa. Dar ce poate face tehnologia cu o imagine? Ne arată colega mea? Și să ridice mâna cine a observat. Primul. Ce se întâmplă diferit? Lumina cade. Așa, mai departe, observați ceva? Periculos ceva? Deci, ce s-a întâmplat? Exact! Exact, da. Ăsta este un exemplu prin care
experții știi încearcă să anime imaginile statice în așa fel încât să crească atractivitatea acestora pentru anumite grupuri de utilizatori. Da? Are scopuri multiple. Poate să fie o metaforă, poate să fie, nu știu, să vedeți o cascadă curgând sau să vedeți, nu știu, o escaladă, să vedeți ceva foarte dinamic, da? Ăsta e un exemplu ca să aveți o reprezentare a ce poate face tehnologia. Acesta este un exemplu. Mai avem în torbă și vedem chiar acum despre ce e vorba. Haideți să vă arăt o poveste digitală. Încercăm cu un hotspot. Reporniți pagina ca să Imediat. Așa. Acum pornim povestea digitală. Ok, nu oprește puțin. Nu e povestea digitală, este un alt experiment, dar vă povestesc despre acesta, dacă tot l-am găsit. Da? Știi? Ok. Nu te preocupa, hai să trecem la asta. Ok. Acesta este un exemplu de carte poștală. Să te dai puțin la o parte de înțelegere. Așa. Pus pe pauză. Da, e pus pe pauză. Până nu explică. Bine, da, până explic. Deci este o carte poștală din colecția Bibliotecii Județene Panaiti Stratii Brăila. Este o stradă veche din orașul Brăila, despre care un, să spunem, neauzitor nu știe mare lucru. În ajutorul neauzitorilor sau slab auzitorilor, tehnicienii SHIFT au prevăzut o soluție tehnologică care descrie în diferite maniere ce reprezintă respectiva carte poștală. Și acolo ni se spune că aceasta reprezintă o fotografie dintr-o stradă veche din oraș, cu oameni mergând pe ea, și că există clădiri de o parte și de alta, de o parte și de alta a străzii, și că o căruță cu cai se află pe fundal, da? Și că oamenii sunt îmbrăcați în haine victoriene și că fotografia este în alb și negru. Deci, practic, ne dă niște indicații despre ce se află în imagine. Acum, pentru cei care au deficiență de vedere, ne arată colega mea of the city streets with people walking on it. There are buildings on either side of the streets, and a horse and carriage in the foreground. The people are dressed in Victorian clothing. The photograph is black and white. Inference 2, the image shows a street scene in an old city, with people walking on the sidewalk and carriages driving by. The buildings on either side of the street are tall and ornate, with balconies and ornate facades. Am oprit puțin sunetul, pentru că, din păcate, explicația este în limba engleză. Dar va fi disponibilă în toate limbile proiectului, respectiv în limbile partenerilor, printre care și limba română. Pentru că noi ne aflăm la jumătatea proiectului, lucrurile sunt în dezvoltare și ele vor fi dezvoltate și în funcție de feedback-urile pe care le primim din partea dumneavoastră, din partea utilizatorilor. Pentru cei care nu aude? Cei care nu aud citesc. Cei care nu aud citesc și cei care nu văd ascultă. Da? Încercăm să fim inclusivi cu toată Să ne un bine cum ar fi. toată paleta de nevoi. De altfel s-a făcut și la telefon, pentru nevăzători Exact. Doar diferența specifică este că acestea sunt, deci vederea aceasta are valoare de patrimoniu. Este o vedere oarecare, iar dacă noi nu ne-am învrednicit să facem acest serviciu accesibil și grupurilor vulnerabile,
Față dintre dumneavoastră, probabil că niciodată n-ați afla cum arăta orașul Brăila cu mulți ani în urmă. Da? Deci are o utilitate practică. Și practic și pentru celelalte persoane acest tip de tehnologie este util, pentru că noi putem să vedem o vedere, dar să nu știm de înțelegem, cum este, să nu înțelegem, să nu observăm atâtea detalii, pentru că această vedere este destul de extompată și multe detalii ne pot scăpa. Da. Nu mai dăm. Inference 1. This is an old photograph of the city streets with Numai o secundă. Voiam să vă arăt totuși o poveste digitală, că este mai ușor de înțeles cum funcționează, da? Că e foarte similar cu un film sau... Inference 1. This is an old photograph of the city streets with Există și aplicații pe internet, am găsit cu povești digitale, adică sub forma unor desene și... Exact, da. Numai că, vedeți, poveștile digitale din colecțiile ale BPR au valoare culturală. Nu sunt orice povești. Sunt povești despre diversitate culturală, despre minorități etnice, despre tot felul de lucruri despre care nu auzi oriunde. Da? Despre obiceiuri, meșteșuguri. Aș vrea să pun una pe o colecție. Deci noi... Vreau și o să întreb, scuzați-mă. Ideea e că în baza, sau când se va termina acest proiect, vor fi accesibilizate toate sau multe din colecțiile muzeilor și oricine va intra pe internet, de exemplu, pe Biblioteca Națională și va căuta o carte, o colecție, ceva și va avea acces la ea, asta ar fi ideea, da? Deci prin internet, căutând ceva în colecția asta și unui muzeu sau a bibliotecii. Ne dorim să pilotăm aceste soluții și prin asociația noastră și prin bibliotecile membre ale asociației noastre încercăm să permanentizăm ca serviciu modern acest tip de serviciu care are în spate aceste soluții. Acum, în sfârșit, putem să ne uităm la o poveste digitală. Nu o să o rulăm pe toată, că ia foarte mult timp, dar o să vedeți despre ce e vorba. Povestea a fost produsă în un alt proiect de către un utilizator, respectiv de către o tânără colaboratoare a asociației noastre și ne-a povestit despre bunica ei. Da? Și o să vedeți câți vă regăsiți în această poveste. Este o poveste de diversitate culturală. Ea vorbește despre bunica ei și despre obiceiurile pe care le-a întâlnit în casa bunicii pe vremea copilăriei ei și practic o evocă pe bunică. Și acum tehnologia intervine în următorul fel. Fetița povestește în limba română, pentru că ea este o româncă. Se face traducerea în engleză pentru a face acest conținut cunoscut și altor copii care nu știu limba română. Bineînțeles, acest conținut va fi dezvoltat și în alte limbi specifice proiectului. Spuneam că suntem din 13 parteneri. Holidays in the countryside. Și o să vedeți acum alternând vocea inițială, deci naratoarea, povestitoarea din România și respectiv vocea produsă în cadrul proiectului și... Acum 10 de ani, deschiderea de găsesc masă de la Iași, mâncat sufletul cu speranță. Nu vreau să înțelegem. O să vă the studio for wedding. Fata nuntă. Toalele costumului erau decorate cu dantelă, bucată. Descrie corpul popular tradițional și povestește din ce an era colecția de corpuri populare ale bunicii.
Tot el i-a adus material fin de întopit, postat de la oraș și raze speciale. Late in the evening, after all the hard works in the field and household, Pe toate muncile pe la câmp și în gospodărie, după ce culca copiii, bunica copil but my grandmother was also cultivating hemp, spinning bundles, used to spin and weave. și Asta e doar țesea. o demonstrație să vedeți cum funcționează. Da? Făcea Deci, toate șterguri decorative, când vor fi de finalizate, fețe de va masă exista și o ceața, opțiune prin care Everything that was ne necessary in the vom household decide, for vrem în people. engleză, vrem în română, vrem subtitrat în română, vrem subtitrat în engleză sau în engleză. Da? Exact ca la film. Each day Exact. until 1947. Exact așa. Ok. Altă aplicație. Să faci mare. Aceasta este o soluție. Pune puțin stop. Este o soluție care ne ajută să ne apropiem ca utilizatori obișnuiți de un obiectiv cultural care nu este accesibil așa la un braț distanță, da? Cu ajutorul unor device-uri, unor instrumente, să le spun așa, unor unelte ajutătoare. Practic cu o mănușă sau cu un joystick, știți ce era un joystick de la jocuri, da? Avem posibilitatea să punctăm un element de pe un mare obiectiv cultural, cum ar fi un forum sau știu și eu un frontispiciu de catedrală sau o catapeteasmă de biserică, da? Eu nu ajung acolo să mă uit și să văd toate detaliile, da? Mă înțelegeți? Și poate că nici nu avem voie să le atingem. Sau poate nu avem voie să le atingem. Și ce fac soluțiile propuse de proiectul nostru? Ne ajută ca prin aceste device-uri, prin aceste unelte, să ne apropiem de obiectivul respectiv și să vedem în detaliu ce se află acolo și cu eventuale explicații adiționale. O să vă arate Ștefania cum în mare, ca să vă faceți o idee. Vă spun că soluțiile sunt abia acum în dezvoltare și ele vor fi perfecționate. Deci vreau să văd în ce detalii există pe coloana aceea. A mythical creature formed from a sea serpent, a horse's chest and a human body, uses his hoofs to push a giant to his knees and turns to his next opponent. From the other side, his mother Amphitrite, dressed in long robes, storms in and destroys a snake-legged giant who is on the defensive. Deci este ca un ghid personal, da? Nu numai că ne explică despre ce este vorba, dar e ca și cum l-am însoțit foarte aproape de obiectul vizionării, da? Și dacă simulăm că noi suntem acolo. Vedeți, este o mănușă haptică, respectiv o mănușă care percepe simțurile, da? Și ne apropiem și simțim textura, temperatura. Da, și când Exact, ca și cum am fi acolo. Deci, practic, ne transportăm așa imaginar lângă foarte aproape de obiectivul respectiv. Against two giants. Those figures are almost completely lost, but their names can be deduced from inscriptions. Iar această experiență îmbunătățită, vă dați seama că este mult mai atractivă pentru cine este curios să afle detalii culturale, ce s-a întâmplat, în ce context s-a creat respectivul activ cultural, ce a inspirat respectiva operă de artă, da? Ok. Până aici avem întrebări? Lots of it's in 17 minutes. Arnold Cook spent time on the island of Which, near Naples of it,
An individual reflections of his trip particular became engraved in his memories. The stele of Arabics, castle situated Dacă facem puțină liniște așa moruntară, o să vă explic care e principiul din spatele acestei soluții. Dă puțin mai tare, poți? Să sperie. Nu. Este vorba de faptul că, datorită soluțiilor tehnologice, putem auzi valurile. Auziți cum se lovesc valurile de stâncă. The strict symmetry of column, vertical and horizontal range. Nu e foarte inteligibil. Se aude. Da, se aude? Mai este și faptul că vocea se suprapune peste zgomotul. Da, exact. Este ceva. Deci, pentru cine nu a avut ocazia să ajungă la insula morții, căci așa se numește, nu e foarte încurajator să mergi acolo. Poate auzi și poate recrea în imaginație, da? Ce anume se întâmplă la insula morții, da? Care e contextul, ce sunete sau cât de fricoșător poate fi, vă dați seama, noaptea, o insulă, valuri, pericol, da? Ok, știi? Ce mai e? Să revenim la prezentarea Deci, cam astea ar fi lucrurile în mare, ce anume ne propunem. Vor fi mult mai multe, dar derivate din soluțiile pe care vi le-am prezentat. Va mai fi, vă spuneam, o mănușă haptică care ne va ajuta să simțim inclusiv temperatură, textură, să ne dea indicații despre anumite obiecte din tezaurul bibliotecilor și al muzeelor, pentru persoanele care nu au această acuitate, da? Deci ei, în mod normal, n-ar putea simți, dar, grație tehnologiei, vor putea. Și tehnologie pentru secretară să ducă. Cum? Nu, mă referam că era până și o tehnologie pentru la STB, să deconectăm. Să dăm singur lampa jos sau să lăsăm STB-ul mai jos. Ca să nu mai fim în baza șoferilor. Stai să apeși și mai filmă. Asta e foarte util. Facem alt proiect de la ideea asta. E foarte util. N-are legătură cu... Încet se pare tehnologia În baza șoferilor de lampa jos și lasă mașina mai în jos. Să vină roboțe acești. Din păcate. Nu, să apeși tu cu telefon. Să te urce direct pe scaun. Nu, să apeși tu pe telefon să te lasă mașina singură. Ca să vă faceți o idee despre ce ne-am propus noi ca ANVPR, la sfârșitul proiectului vom avea derulată o expoziție, sperăm chiar aici la Biblioteca Națională. Cred că ne-ai invitat și tu la în mod sigur. Considerați-vă deja invitați. O să rămân în legătură cu domnii profesori și cu domnul Ionică. Vă place? E bucuria noastră. Cu cât veniți în număr mai mare, cu atât înseamnă că noi ne-am făcut bine treaba. Deci asta chiar... Și să nu uit să precizez că această întâlnire n-ar fi fost posibilă fără partenerii noștri, fără beneficiarii noștri, și că domnul Ica a reușit să strângă alături de dumnealui utilizatori din cadrul Asociației de Sprijin pentru Persoanele cu Handicap Fizic, Deci de la Asociația de Sprijin a Persoanelor cu Handicap Fizic. E puțin mai mult decât ANVPR, știți că se termină întâlnirea până spun cum ne numim pe lung, se termină evenimentul. Da, deci mulțumirile noastre domnului Rică și mulțumim domnilor profesori care au avut amabilitatea să vă aducă alături de noi, mulțumirile noastre și domnului Florea Barbu, pe care l-am întâlnit, trebuie să vă spun, la Palatul Parlamentului,
la summitul Business Disability dedicat problemelor de incluziune și am fost foarte bucuroasă să interacționez cu dumnealui și încă de pe atunci i-am povestit că voi avea plăcerea să vă invit aici. Cu mare drag și rămânem conectați, aceasta este o primă acțiune comună. Da? Deci urmează și altele. E doar o primă acțiune comună. Vă place? Sigur, sigur. Când o să Abia fie să pun mâna pe mâna să vedeți să e șef de grup de echipă să aduni tineretul. Și o întrebare așa. Vă rog. Când se termină? Proiectul se termină în luna septembrie 2025, pentru că este un proiect cu durata de 36 de luni, deci 3 ani. Iar până acum, practic, am trecut puțin pe jumătatea proiectului. Da, și când o să se facă aceste... Păi până la sfârșitul proiectului, pe partea de responsabilitate a ANPPR, vă spuneam, noi vom avea produse toate aceste lucruri. Vom avea un caz de utilizare desfășurat, adică o expoziție demonstrativă care va reuni toate soluțiile. Sperăm să fie chiar aici la Biblioteca Națională, pe care dorim să-i atragem ca și parteneri și oricum sunt mereu alături de noi împărțim de același sediu cu dumnealor. Vă spuneam că vom avea o expoziție demonstrativă și până la sfârșitul proiectului vom avea 70 de videoclipuri scurte, adică povești digitale, formate din picturi și fotografii colectate din biblioteci sau partajate de cetățeni. Vom avea 50 de cărți produse cu tehnologiile furnizate de proiectul SHIFT, complementare. Așa, vă spuneam că 50 de cărți cu informații complementare compilate din surse online, accesibilizate, care vor fi disponibile atât pe mobil, pe tabletă, cât și în format MP3. Și de asemenea, pentru că obiectul nostru principal de activitate în biblioteci se leagă de cărți și de colecțiile de cărți rare și vechi, nu puteau să lipsească 100 de cărți cu sens istoric, traduse într-un limbaj mai contemporan, da? Care să ajute vizitatorii, mă refer în special la cei născuți digital, care deja nu mai înțeleg limbajul vechi, limbajul arhaic și nu înțeleg despre ce este vorba în cărțile respective. Și de asemenea, cu ajutorul colegilor noștri din SHIFT, vom selecta 5 evenimente de referință din istoria României pe care le vom fundamenta și vom crea conținut digital nou generat, astfel încât tinerii utilizatori ai serviciilor de bibliotecă să înțeleagă semnificația culturală a respectivelor evenimente istorice. Deci, practic, ne vom face cunoscuți în toată Europa, practic și în Marea Britanie, prin partenerii noștri asociați, pentru că vom vorbi despre identitatea noastră, despre istoria românilor, despre ceea ce ne face atât de special în spațiul acesta, Carpato-Danțian-Român. Și, practic, vom avea această expoziție produsă cu resurse colectate din bibliotecile publice din România prin intermediul asociației noastre, ANPPR. Andreea și acum? Andreea, ți-ai scris numărul de telefon? Că nu. Nu mă Dar drept. În final, ca o concluzie, dacă noi reușim să validăm cu dumneavoastră faptul că aceste soluții sunt bune, sunt utile, ne ajută, ne fac viața mai ușoară, mai comodă, mai prietenoasă, atunci noi vom integra aceste soluții în oferta permanentă a bibliotecilor pe care le coordonăm. Respectiv, biblioteca, asociația noastră reunește aproape toate bibliotecile publice din România, având filiale în toate județele țării, adică indiferent de unde locuiți sau unde trăiți, veți avea posibilitatea să mergeți la o bibliotecă municipală, orășenească sau județeană
și să beneficiați de aceste soluții. Asta e așa pe foarte scurt. Acum, o să am nevoie de ajutorul dumneavoastră să completăm niște chestionare. Pe baza așa discutat. Noi o să vă asistăm pe fiecare dintre dumneavoastră. Va fi cu bifă. Nu trebuie să faceți mare lucru. Da? Nu trebuie să faceți mare lucru, în sensul că va trebui doar să bifați. Cred că trebuie avem și aici, Nu știu. Poate și însoțitorul, se adresează și însoțitorilor și... Ștef, dacă avem, nu putem da și însoțitorilor. Și mai aveam întrebare. Am văzut că vin tot felul de tineri cu acea legitimație intră așa descărți sau... Da, se face permis de bibliotecă gratuit, în baza actului de identitate, chiar la mezanin, în zona catalogelor sau la recepție, cred, acum mai nou, la recepție, adică pe parter, cu actul de identitate spuneți că vreți să faceți permis de bibliotecă. Și completați o fișă și li se dă un card, se generează automat. Nu vă coste și sunteți utilizatori foarte regulă, ca să spun așa. Aici nu se împrumută cărți, aici se poate citi doar la sala de lectură, dar cel mai important și cel mai benefic pentru utilizatorii noștri este faptul că au acces la zonele libere, cu acces liber la internet. Deci dacă aveți drum în oraș și vreți să petreceți câteva ore relaxați și să aveți acces la laptop-uri, la calculatoare desktop sau să intrați cu tabletele personale, aveți zone dedicate în Biblioteca Națională unde intrați și vă bucurați de liniște, de confort și puteți intra pe internet, puteți studia, puteți inclusiv chestii foarte pragmatice și utile din viața cotidiană. Puteți să vă verificați mail-urile, să verificați analize medicale, să intrați pe tot felul de site-uri zile. Deci, de la Biblioteca Națională, tocmai asta o face atât de specială. Pe mine este de nou internetul, care am asta. Așa, de aceea. Cărțile ce sunt aici. Da, sunt săli de lectură, deci nu se pot împrumuta la domiciliu, dar poți rămâne la sala de lectură și completezi o fișă prin care spui doresc titlul care există în un catalog electronic pe site-ul Bibliotecii Naționale a României, găsești autorul sau titlul și spui bibliotecarului care are în grijă sala respectivă că dorești să primești la sală respectiv titlul. Și avem sală de presă, sală de literatură, sală de... Da, cărțile sunt doar fizic sau sunt și în format audio? La Biblioteca Națională, nu știu să vă spun de cărți audio, dar există, de exemplu, la Biblioteca Metropolitană, avem o bibliotecă sonoră, care e cu audiobook-uri, citite special de către naratori muzicali pentru persoanele nevăzătoare. Așa se cheamă, Biblioteca Sonoră. Dacă vreți, vă pun în legătură cu doamna director de acolo, ca să puteți beneficia. Deci e foarte plăcut. Eu vă spun că pe vremea studenției mele sau chiar a liceului, foarte greu găseam în spațiul de bibliotecă accesibil. Era singura bibliotecă, să zic așa, recentă, în viața noastră, biblioteca care s-a doveam pe vremea la Biblioteca Metropolitană, dar care, de exemplu, nu avea program în weekend, doar sâmbătă până la ora 1. Acum facilitățile sunt mult mai mari și copiii și tinerii pot veni să studieze oricând doresc.
așa. Veneau aici și Păi ce faci? Sunt obiectele la care se întorc pe doriți să vă prezentați? Ceva de genul. Să văd dacă Comanda pentru Păi, deci, dacă știi formula, de ce nu Ocazional, da, depinde de ce Laule, es que no hay que intentar soltar todo. Lasă, măcar un X poate că și eu să mă ieși în tău. E și mai am meritat acolo. Ce față de profesor ai care corectează?
Florile? Nu se întâmplă nimic, nu le folosește nicăieri. Doresc să adresez mulțumirile mele partenerilor și colaboratorilor noștri care au făcut posibil acest workshop Shift to Inclusion organizat la Biblioteca Națională a României. Vreau să menționez în primul rând pe colegii noștri de la Biblioteca Națională a României care ne-au creat posibilitatea de a desfășura lucrările workshopului în incinta Bibliotecii Naționale. De asemenea, vreau să mulțumesc domnului profesor Ion Lică de la Asociația de Sprijin a Copiilor Handicapați Fizic din România, ASCHFR, și respectiv domnului profesor Florea Barbu de la Școala Gimnazială Specială pentru Surzi Sector 1. Le mulțumesc tuturor pentru interesul arătat proiectului nostru și pentru participarea la această sondare a nevoilor utilizatorilor cu nevoi speciale și mă refer în special la probleme de vedere, probleme de auz, persoane cu deficiențe locomotorii și persoane cu autism. Mulțumesc că sunteți alături de noi!